Cheamă salvare. Cheamă! Cheamă salvarea că îi bate și pe aia să moară toată. Băi, dacă-ți faci pasă de la de 2 tigări, că deja nu... Pachet, băi, ce 2 tigări? Unde luăm pachet de 5 de care? Da, să încercăm. Ok! E bine, bine, bine. Posibil. E plus din frățiorul meu. A rupt la dat seara am zei. Da, o că n-am filmat. Aruptă-mă! Ei, nu l-am filmat,